Ei mănâncă în altă parte. Așa să? Zi. Să las la încărcat. Uite și pe Nicoleta ce bucuroasă e cu mine, Nicoleta. hai, lasă-mă. Uite ce bucuroasă e cu Dă-i mine. cu ea jos. Ia ce bucuroasă. Ia la cu capotul, mă, Nicola. Păi telefonul unde mai? Bă, ia, mă. Avem camera acolo. Stai acolo. Stai acolo. Stai acolo. Nimerești, bate dai în geam. Nimerești camera, fată? Ia de el. Aia mare. Ce vreți, La mă? toți, la toți. Ce vreți? Ce vreți? Ce vreți? Ne O pozică filmează. mică. O pulică. Ce vrei, mă? Pentru el. Tu ce vrei? Nimic. Vrea și ea. Ce vrei? Toto. Tot una mică. Tu ce vrei, mă? Vrea și robulică. Haide, hai. Nicoleta vrea. Se vede bine, mă?